Dă o palmă. Nea Valentin, vinzi garsoniera. Da, mă aud. Nea Valentin, vinzi Da, mă garsoniera. aud să-ți dăm. Ai aur? Da. Vinzi garsoniera, Nea Valentin. E de ce aurul? Zi, vinzi? E de ce aurul? Ce WC-ul? Omul de pe mine. Omul. Foarte bine. Da, dă-mi pacuța lui că l-a lăsat de curcal. Duce și fură. Wow. Wow! Așa. Alege lumea de voi ca să faci ce de om atât. Nea Valentin. Băi, mă, ce? Nu vă spărați, am mers cu un ceas. E ce treaba ta? Dar ce ți-am făcut de întrebat doar de ceas? Dacă ce om atât de voi. Ei? Hai, te rog.